am găsit la un episod de Minecraft pe Crisis. Astăzi o să vă arăt cum faceți o 3x3. Haideți să începem. Bine, deci o să avem nevoie să facem motorul. Punem astea câte jos aici. Desigur, eu fac în aer pentru că altfel am să fac. Am dat un bar deja de la început, nu vine să cred. Acum, deci punem ăsta aici, facem un fel de cruce, știi? Deci exact așa trebuie făcut altfel mai bine. Pac. Nu o să scriem asta, fac aici, corect. Bine, după aia facem ăsta. Punem un aici. Corect. Aici. Trebuie să pun de asta aici. Para aici să luăm un pic de peste. Bine. Dacă lipsește ceva, uite, și am dat mine. Da, asta nu trebuie, asta trebuie să stea aici, pac. Și după aici punem 1, 2, 1. Asta o punem aici. Asta aici. Asta aici. Nu, asta trebuie pus așa. Asta o punem exact așa. Nu duce tocmai la lumea, da? Este așa. Ok? Nu, asta totul se strânge așa. Lucru care îl închidem. Acum, ce zice dacă vreau levelul ăsta să ajungă, să zic și eu, uite, aici. Nu, aici. Păi cum facem asta? Foarte simplu. Și punem un redstone foarte aici. Un bloc, mă rog, ce doriți. Nu faceți asta? Adăugăm asta aici. Bine. Mult doar după ce fac asta să arate mai bine. L-am tăiat aici. Să vedeți. Voi. Am așa, l-am pus. Stați să faceți neapărat. Trebuie să vedem la. Vreți să-i dați? O, Doamne, este uimitorul papărfei. Acum intrăm noi acolo, hai să vedem. A pus foarte levelul ăsta. La fel. Dar nu, cineva l-a închis. Ceva, n-are ceva bine să țineți ăsta. Motiv pentru că, ce, așa, vedeți? Așa ține. Păi cam asta a fost, sper că v-a plăcut acest episod. Eu zic să vă spun. Uitați, acum o să vă arăt ceva în modul în care unul dintre astea nu are sura de
să se întâmple. Hai. Așa merge. Bine. Dacă asta e așa. Ei, dar dacă aveți cumva și același. Hei, hai că am pus asta, haideți toți să fim deștepți. Să lăsăm ăsta 1 pentru că n-are nimic să se rău. Și haideți să închidem, da? Dacă nu deschideți. Asta nu se mai face. Vedeți? Asta te nu vedeți. Hai să băgăm filtrul de iluminator. Așa, vedeți? Așa.